Bună, dragii mei, bine ați venit, bine ați revenit. Eu sunt Memeș, ca de fiecare dată vă reamintesc cât de minunați și de puternici sunteți. Astăzi voi parcurge previziunile pentru ziua de vibrație 15. Cum vă spun de fiecare dată, să vedem cum ne surprinde energia sau cum putem fi preveniți într-o anumită măsură. Vă rog tare mult să luați de aici doar lucrurile cu care rezonați. Vă mulțumesc tuturor pentru că sunteți drăguți, pentru gândurile bune. Iar dacă ești aici pentru prima dată, te invit să te abonezi și să apreciezi clipul, dacă tu găsești aceste informații utile. Voi parcurge astăzi previziunile sub formă de citire generală colectivă, întrucât acest număr 15 ne învăluie pe toți, ne implică pe toți, dar și pentru că am puțin timp la dispoziție. După cum auziți, vocea mea este puțin răgușită, dar voi participa și la un seminar și revin mâine în formula de 2 variante. 15 în cartea lui Richard Rudd vorbește despre magnetism, în timp ce în tarot ne vorbește despre diavol, despre condiționare, toxicitate, îi mai spunem noi, sau mai putem privi acest număr 15 al diavolului din tarot, făcând comparația cu Saturn și cu semnul Capricornului. Este casa a 10 a statutului social, a societății, a autorităților sau a modalității în care te prezinți tu ca o autoritate în viața cuiva, a profesiei și a carierei. Deci pot apărea astăzi discuții în această direcție care să vizeze lucrurile pe care le-am enumerat. De asemenea, este vorba despre treburi care se pot repeta în viața voastră pentru că îl avem pe Mercur în perioada de retrogradare și a intrat în Leu, lucruri care să-ți activeze și să-ți declanșeze ego-ul. Ești atașat de persoana ta, de statutul tău social, de profesia ta, te identifici cu aceste lucruri sau îți regăsești sufletul și puterea interioară să devii un magician. Cam despre asta este vorba. Haideți să vedem acum ce ne spune energia. Sigur că veți regăsi în citirea pe care am făcut-o pentru energia acestei săptămâni mai multe informații pentru fiecare zodie în parte. Avem tronul și numărul 9, care este format din planul de viață 45. 4 înseamnă medicină, arhitectură, construcție, casă, lucruri pe care le faci manual cu munca ta sau muncă ușoară, muncă grea. Iar 5 este bucuria, proiectul, generozitatea, copiii sau relația de iubire. Ceva în această zonă se poate întâmpla astăzi, care sigur că reflectă și cariera, și profesia, și statutul, și autoritatea. Deci pot apărea lucruri care sunt în strânsă legătură cu ai tăi copii, tu ca părinte, tu ca și copil pentru părinții tăi, cu profesia ta, cu casa în care locuiești, cheltuieli sau lucruri pe care vrei să le rezolvi, să faci curățenie sau în funcție de ce anume te reține pe tine acum. Să vedem mai departe. Oceanul iubirii eterne, vindecare, creativitate și fertilitate. Uite, poți rezolva ceva la locul de muncă, poți avea parte de reușită, de soluții când vine vorba despre autorități, poți scăpa basma curată dacă ai avut vreo provocare, ceva cu amenzi recent, sau poți acum avea acea capacitate de a lua o hotărâre fără să depinzi de nimeni și de nimic, să te eliberezi de o condiționare, să spargi un zid. Pur și simplu să muți un zid de unde este în altă parte sau să îl dărâmi odată și pentru totdeauna. Poate fi vorba, desigur, și de planul internațional, geopolitic sau de studii, de aspirații înalte, de un drum lung pe care vrei să îl faci, sau poate fi vorba despre chestiuni legale pe care le poți rezolva cu foarte mult curaj, dar prin muncă multă. Trebuie să depui un efort pentru a te elibera de această condiționare. Practic să spui nu există, nu, ci cum fac să ies din această situație. Îmi place această zi, pentru că vibrația zilei poate fi și 6, iar 6 este armonia, este omul cu foarte multă iubire, poți depăși ce te stârnește, ce te deranjează. Recunosc că au fost zile complicate, să știți că au fost niște zile foarte, foarte complicate în care toată lumea s-a purtat așa ca la spitalul de nebuni. Să aveți grijă. Oameni nervoși, fără sens, fără direcție. Avem 6 de bâte, avem faetonul,
7 de spade și steaua. Nu, temperanța este, scuzați-mă. O zi în care poți înceta să te autosabotezi, o zi în care poți trece peste propriile tale convingeri, o zi în care poți scăpa de o condiționare, poți scăpa de o etichetă. Astăzi nu ești numele și prenumele tău, astăzi imaginează-ți că ești un super om, o femeie fantastică și fă ceea ce în mod normal nu ai face, pentru că 7 de spade este autosabotajul, dar este și strategie. Cumva, zi ca ei și fă ca tine. Exact asta înseamnă ziua, pentru că vei vedea cum lucrurile se rezolvă mai ușor. Faetonul anunță progres, anunță niște vești sau sunt chestiuni care țin de automobil, de transporturi, de călătorii, de progres, de relocare, de mutare. Iar temperanța, ca și ieri, și-am menționat recent, mai ales cei care mă urmăriți în mod recurent, poate vă aduceți aminte că ziua de 14 era conectată cu ziua de 8 și uite că acum temperanța scoate ceva la suprafață, scoate acea capacitate de a-ți păstra calmul în fața unei provocări sau în fața unei decizii. Trebuie să-ți păstrezi calmul, să transmuți energia, teama în curaj, emoția constructivă să vină din acele emoții care îți stau în stomac, dar te distrug, te trag în jos. Este un tunel și de aici vei vedea lumina. Sunt niște pași pe care trebuie să-i faci, dar îi faci cu victorie. Ești victorios. Potențialul pentru această zi este să treci cu bine peste ceva anume, chiar dacă simți în acest moment că ești în ocean și înoți fără colac. Să ne aducem aminte ce am spus în citirea pentru energia acestei săptămâni. Pluta pe spate, respiră, respiră, vei găsi o oază de liniște, vei găsi o bucată de pământ. Poate fi vorba despre funcția ta, despre locul de muncă, ceva te nemulțumește acolo, simți că nu ești plătit, simți că nu ți se acordă importanța cuvenită sau pur și simplu simți că ești tratat necorespunzător. Mai poate fi vorba de niște chestiuni legale unde cineva nu a lucrat în favoarea ta. Dar temperanța îți aduce sub o formă sau alta o certitudine că lucrurile nu vor rămâne așa, ci că ceea ce ai semănat tu, intenția ta, dacă a fost corectă, va da roade. Vei reuși. Mai poate fi vorba despre bârfă astăzi, unde să ai în jur oameni care râd pe la spatele tău sau care una spun și alta fac. Dacă ne uităm din perspectiva relațiilor aici, este o zi în care s-ar putea ca toată lumea să dorească să aibă dreptate, dar este o falsă impresie în spate de câștig, de cauză. Energia în mod direct pe această zonă a relațiilor ne invită politicos, pentru că vorbim de temperanța, să ne păstrăm calmul, să nu avem nimic de împărțit unii cu ceilalți, pentru că este doar o zi, dar o zi în care dacă spunem ceva, lucrurile pot degenera și ceea ce a fost spus se duce în egregorul vostru de relație, dar și în mentalul colectiv. Pot apărea fel și fel de surprize sau poți afla niște informații despre niște lucruri pe care tu ți le-ai imaginat cumva, dar ele nu au stat așa. Poate fi vorba și despre morală, valoare, credință astăzi, să te îndoiești de ceva anume și nasul tău fiind va mirosi corect. Din perspectivă emoțională, medicală, aici energia mie îmi spune foarte limpede și foarte clar, asta este ceea ce văd în acest moment, că te autosabotezi, tragi de tine, faci mai multe decât poți sau că te ignori, nu te îngrijești suficient de bine. Și da, în aceste vremuri, sub această energie care arde pur și simplu, s-ar putea să nu fii suficient de puternic la nivel de corp fizic, să te simți slăbit, secătuit de putere. Aceasta este o carte a gemenilor. Atenție la plămâni. În această perioadă stăm sub egregorul gemenilor, al informației și atunci cumva ceea ce gândim sau ceea ce spunem sau ce s-a spus în trecut iese acum la suprafață și este o oală cu presiune. Ai un câștig de cauză, rezolvi ceva, pentru că așa trebuie să se întâmple și o rezolvi sau rezolvi situația respectivă cu răbdare, cu empatie, cu înțelepciune, doar nu te sabota, nu o lua pe scurtătură. 10 de bâte, se termină ceva, se închide un proiect.
ești obosit, ai terminat ceva de făcut, te apasă un termen limită sau abia aștepți să pleci undeva. Dacă abia aștepți să pleci în concediu ca să scapi de probleme, din nou alarmă falsă, pentru că la întoarcere tot acolo sunt. Da, este foarte bine să te relaxezi în perioada ce urmează dacă se poate, dar aici este vorba despre o cauză mai veche pe care o poți rezolva acum. Trebuie să te duci acolo, în locul acela unde îți displace. Trebuie să-ți amintești ceva sau să înțelegi o amintire, niște cuvinte, un eveniment care poate îți displace, dar odată ce o faci, vei scăpa de aceste presupuneri și de acest autosabotaj. 7 de spade este mintea ta care nu te lasă să progresezi. Magicianul, pentru că l-am menționat. Mă bucur tare mult și eu de câte ori spun vreo arcană sau menționez ceva și apoi energia îmi confirmă că sunt pe vibrația corectă. Ceva anume ce te-a stresat se încheie. Această arcană, 10 de bâte, este consum de energie vitală sau bați la o ușă închisă. Din acest moment faci stânga împrejur și intri pe o altă linie corectă. Deschizi o altă ușă sau pur și simplu o vezi. Vezi pădurea de copaci astăzi. Magicianul îți spune că se poate. Poți ieși dintr-o încurcătură. 5 de monede. Poți ieși dintr-o încurcătură, fie când vorbim despre taxe, impozite, despre cariera ta, profesia ta, despre nu știu ce informații îți lipsesc ție, dubiul pe care îl ai se poate clarifica sau poate ești la nivel de casă, în casa ta. Vrei să faci ceva, ai tot obosit, să se repete lucrurile, să nu poți evolua sau să nu poți face ceea ce îți dorești. Lucrurile se pot încheia, dar este nevoie de curaj, de echipă, de creativitate, să-ți pui mintea la contribuție și să găsești o cale, pentru că omul este înzestrat, ancestral, să fie superom, doar că nu-și amintește. Poți achita o datorie, poți recupera niște bani, poți purta acea discuție despre bani la care te gândești sau poți scăpa de acest sentiment de lăsat pe din afară, de furnică în fața elefantului. Cavalerul de bâte, pentru că te va ajuta energia lui Jupiter și a lui Marte să ai acces la informații sau îți vine acea idee. Pur și simplu ți se schimbă gândurile, îți schimbi părerea. Aici poate fi vorba și de o persoană care are avantaj sau are această artă a comunicării, cineva care a sabotat o conversație sau cineva care a spus vrute și nevrute, care a creat o poveste, dar care n-a fost cinstită, care n-a fost reală. Mai poate fi vorba despre o întoarcere în trecut sau o întoarcere asupra unei decizii, o reevaluare a unor chestiuni, o încheiere de orice natură, un final de conversație sau o revedere, pentru că lucrurile au rămas nespuse. Este cineva aici care mai are ceva de spus. Au rămas niște lucruri nespuse. Aici este cineva care vrea cu tărie să clarifice o situație. 6 de monede. Ideea sub această vibrație este ce dai aia primești sau cum crezi tu că poți rezolva, așa se rezolvă. De asemenea, este cineva care vrea să corecteze o situație în ceea ce te privește sau se poate corecta o situație. Este o chestiune de justiție și de dreptate, deși nu ne-a apărut justiția aici. Avem totuși temperanța și 6 de monede, care reprezintă cam aceeași vibrație. Nu mai trebuie să depinzi de cineva astăzi. Îți faci singur dreptate sau te avantajează contextul actual, să nu depinzi de nimeni și de nimic. 6, așa cum am spus, este un număr al armoniei. Hai, înaintează, nu este totul pierdut sau nu va fi atât de greu pe cât crezi tu. Și ce a ieșit? Justiția. Se lămurește o situație sau este bine. Este o confirmare pentru gândurile tale de acum. Este o confirmare pentru zona ta de interes. Poți să reușești. Dacă te simți presat de un loc, o persoană, o țară, un loc de muncă,
ai resurse la îndemână. Poate unii dintre voi vă gândiți la divorț aici și nu știți cum se împart lucrurile. Poate cineva ți-a greșit și ți-a furat ceva. Energie, bani, lucrurile se pot corecta. Se poate face un apel în instanță, spre exemplu, pentru că avem luna în Săgetător și avem și pe Jupiter implicat acolo în Gemeni. Avem și arhetipul Fecioarei care ne vorbește despre medicină. Dacă nu ai avut un diagnostic corect, mai întreabă, mai verifică și a doua oară sau mai mergi odată la analize sau încearcă să găsești și soluții alternative, pentru că omul este un complex, nu doar un organ. Să iei deciziile și cu mintea și cu sufletul, să nu fii orgolios astăzi, iar dacă ți ies în cale oameni orgolioși, să-i lași în pace, își sapă groapa singuri, nu trebuie să faci tu nimic pentru asta, nu te consuma. Să vedem un plan financiar. Responsabilități. Saturn, pe această cruce mutabilă, îți spune că poți construi. Doar că dacă în acest moment cauți scurtături, s-ar putea să nu le găsești. S-ar putea să te fi aventurat tu în niște lucruri în care ai crezut, dar cu o anume doză de naivitate sau poate așa a fost acest curent, poate ai urmat o idee a cuiva care n-a fost neapărat foarte bună. Sau această zi îți spune este ok să admiți că te-ai înșelat într-o anumită privință. Toți greșim, dar din asta învățăm, altfel nu am avea un termen de comparație. De asemenea, poți fi promovat sau ți se pot lua niște responsabilități. Poți fi destul de liber în perioada ce urmează în zona profesională. Iar în zona relațiilor, să vedem ce ne sfătuiește oracolul. Ceva neașteptat, surprize din trecut, fosta, vreun fost coleg, vreo fostă cunoștință, cineva din trecut, sau, pur și simplu, te surprinde cineva complet necunoscut. Sau poate cineva face un gest frumos de iubire astăzi, te ajută în gospodăria ta, în căsnicie, acolo unde tu ai mai mare nevoie de ajutor, cineva astăzi îți ia de pe umeri povara, ai timp pentru tine, timp liber, să te regenerezi, să te vindeci. Să știți că în esență este o zi bună. Diavolul acela exprimă și el ceva. Exprimă cât de mult depindem noi de societate pentru că am permis. O zi bună, fără dramă. Fără dramă. Se întoarce Mercur în Leu și Leul într-o vibrație mai joasă. Este dramatic, este de altfel și semnul actorilor, al vedetelor, al opulenței, iar această zi ne aduce așa un potențial mai puțin dramatic sau deloc dramatic. Uite, ceea ce auzi nu te mai influențează, nu te mai declanșează atât de tare, pentru că ești fie obișnuit, și asta s-ar putea să fie o disonanță cognitivă, ori te-ai obișnuit cu niște lucruri și ți este foarte greu să le schimbi și asta este de fapt autosabotajul, când energia îți spune fii mai atent, pentru că dacă te-ai obișnuit cu viața de acum, cum poți progresa? Este o chestiune legată de curaj, de voință, de determinare, de motivație aici. Uite, o eliberare, folosește-ți intuiția. Lasă-ți corpul să simtă unde te doare, lasă-ți corpul să-ți spună în ce direcție să o iei, dar și ceva vești pe care le auzi. Nu te mai stresează. Se aplanează un conflict sau nu-ți schimba lucrul astăzi. Încearcă să nu iei decizii dramatice sau foarte, foarte importante, cel puțin nu în perioada aceasta, nu în această săptămână. Aici, pentru voi, domnilor profesori, aveți o misiune de a da mai departe niște lucruri foarte importante. Simt că am aici alături de mine niște oameni care mai cred încă în valorile vechi, mai cred încă în educație și în bun simț. Nu vă dați bătuți.
Duceți acest steag cu mândrie mai departe, pentru că sunt studenți de-ai voștri, sunt copii care au nevoie de modele bune de urmat. Pe de altă parte, aici ai experiență să o iei de la început. În orice loc din lumea asta dorești să te relochezi. Tot aceste lucruri mai înseamnă să nu te dai bătut în chestiuni legale, pentru că poți reuși. Tot pentru voi aici înseamnă că se încheie ceva și este un rezultat bun. Ceva bun începe pentru tine. 25 este din nou acest număr al iubirii universale. Să nu uităm înainte de toate că suntem suflet. Fiecare are o poveste de viață. Unii, da, se poartă grosolan, dar în spatele acestui comportament stă o lipsă de afecțiune, o lipsă de educație. Nu i-a ținut nimeni în brațe când a fost momentul. Sau așa s-au născut. Anul dragonului. Ce ne spune anul acesta al dragonului? Că urmează să aflăm niște vești importante. Urmează să mai aflăm niște vești importante. Ceva legat de partea financiară, de resurse, de tezaur, de chestiuni din astea politice. Iar pentru tine, în mod dedicat, înseamnă că poți găsi o comoară. Poți avea o super șansă. Ceva ce nici nu gândeai că se poate, dar ai nevoie de creativitate. Gândește-te bine, lasă inspirația din tine să curgă, creativitatea să curgă, lasă natura și animalele să te inspire. Aici ai un aliat, un prieten bun care te poate sfătui în demersurile pe care le faci și îți vorbește și îți vorbește corect, îți vorbește din inimă. Uite, ai un as în mânecă. Câștigi ceva, se întâmplă ceva, nu te lăsa distras de la calea pe care tu trebuie să mergi și nu-ți pierde încrederea. Nu fi pesimist, pentru că poți ieși din starea pe care o simți acum. Judecata. Judecă cu minte limpede și judecă imparțial. Vei avea rezultate formidabile. Taie răul de la grădăcină. Se termină uite, culegi niște roade, dar tu trebuie să faci ceva pentru roadele astea. Și am citit zilele trecute că se întâmplă ceva la nivel de piață mondială cu cerealele, că o mare putere asiatică a suspendat comanda de sute de tone de cereale, deci cumva în planul financiar așa cam toți vom fi influențați de aceste mișcări geopolitice. Uite, până în iarnă vom afla mai multe informații, pot apărea schimbări cu Mercur în Leu acum și Uranus acolo în Taur, tot soiul de lucruri care țin de jocuri de putere, de cine deține controlul. Încercați să vă faceți rezerve. De asemenea, atenție la gluten și atenție la cerealele pe care le consumați. Mai încearcă o dată, pentru că reușești. Și uite aici, ai un cățeluș. Reușești. Cățelușul, câinii, rasa canină este singura care nu pleacă, nu-și abandonează stăpânul. Știți filmul Hachiko, Roata Destinului? Vine și vremea ta. Vine și vremea ta, te ajută universul, soarta. Ceva din ce ai făcut tu bine în viața asta. Crește, dă roade și dă roadele pe care ți le dorești. Uite, mâna destinului te ajută. De asemenea, cineva te salută. Este o surpriză care produce acest efect de wow, ceva neașteptat. Cineva, dar este cineva din trecut, sau vreo cunoștință veche. Iar la inițiale avem H, L, A, P, G, Z și J. Paj. Fă-ți temele. Fă-ți temele. Pajul culege informații, mesajele. Dacă te gândești să acționezi, gândește-te la toate detaliile. Vom auzi de ceva evenimente de pace. Sfârșitul acestui an aduce pace, ceva pace. Chiar dacă, din punctul meu de vedere, această pace este controlată, așa cum este controlat și conflictul, este bine că se întâmplă. Unii dintre voi veți face niște cumpărături.
Vi se spune temperați-vă să nu rămâneți fără bani. Sau gândiți-vă chiar vă trebuie sau nu vă trebuie. Alții dintre voi veți avea un prieten foarte bun. Aveți ajutor, aveți un amic aici de nădejde care vă ajută, vă ascultă, vă înțelege și este mare lucru în această perioadă. Unii dintre voi vă ridicați greu de pe scaun, provocări cu articulația, citiți despre colagen, s-ar putea să vă ajute. Uite, este o schemă mare aici, gaz. În afară de faptul că trebuie să aveți grijă la flăcări, la foc, la a nu pleca grăbit din casă. Dacă cineva pune gaz pe foc, când vine vorba despre voi, nu vă lăsați stârnit. Să nu vă întâlniți așa cu cineva sau să vă aduceți aminte că cineva v-a greșit acum un deceniu. Sau eliberați-vă dacă vă amintiți. De asemenea, vine iarna, pot apărea niște știri de-astea dubioase. Încercați să vă puneți la adăpost, vă iese, reușiți ceva. Pentru alții dintre voi, atenție! Dacă ceva nu se întâmplă este pentru că există un gol, există o diferență culturală sau există niște informații care nu se corelează. Faceți puțin pe detectivii și încercați să vedeți ce nu se corelează, nu se potrivesc niște informații. Acest mesaj este pentru cineva anume. Avem și haz, bucurie. Da, câteodată trebuie să facem haz de necaz sau să ne bucurăm. Râsul este bun, are vibrație înaltă. Nu putem să stăm cu drobul de sare la cap și să ne așteptăm tot timpul la ce este mai rău. Viața evoluează, lumea evoluează, tot ce se întâmplă în jurul nostru evoluează. Și ori atenție la o femeie, ori o energie feminină va fi implicată în ziua voastră astăzi. S-ar putea să fie un mic conflict cu o femeie aici, sau să se încheie un conflict cu o femeie, sau ea este cea care. Exact așa este mesajul. Și atenție la datele confidențiale. Eu vă mulțumesc tuturor, vă doresc să aveți o zi minunată, să fiți bine sănătoși și iubiți și să ne reauzim cu bine și data viitoare.